pour qu'il est à genoux. C'est beau à voir, jusqu'au matin, déjà prier au roi, allons les oreilles, bientôt c'est dans nos âmes, au pied du roi des rois, le sang après les larmes, bientôt après la mort. Bientôt, je t'en nos armes, au pied du roi des rois, les chants après les larmes, le trône après la croix. Amen. Que le Seigneur vous bénisse. Nous saluons chaque frère et chaque sœur au nom du Seigneur Jésus-Christ. Nos frères et sœurs qui nous suivent en ligne également, nous les saluons pour ce nom merveilleux de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Nous pouvons nous lever et nous pouvons ouvrir nos Bibles. Nous lirons deux écritures. La première, c'est dans Hébreux chapitre 10, verset 35, et dans Jean chapitre 14. Nous saluons notre sœur Bijou qui est parmi nous, là au fond. Ma sœur, que Dieu te bénisse richement. Hébreux 10, le verset 35. N'abandonnez donc pas votre assurance, à laquelle est attachée une grande rémunération, car vous avez besoin de persévérance, afin qu'après avoir accompli la volonté de Dieu, vous obteniez ce qui vous est promis. Encore un peu de temps, celui qui doit venir viendra, et il ne tardera pas. Et mon juste vivra par la foi. Mais s'il se retire, mon âme ne prend pas plaisir en lui. Nous ne sommes pas de ceux qui se retirent pour se perdre, mais de ceux qui ont la foi pour sauver leur âme. Amen. Amen. Jean 14. Que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez en moi. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. Si cela n'était pas, je vous l'aurais dit, je vais vous préparer une place. Et lorsque je m'en serai allé et que je vous aurai préparé une place, je reviendrai, je vous prendrai avec moi, afin que là où je suis, vous y soyez aussi. Amen. Amen. Mon frère Claude, tu peux élever la voix. Mon frère Dieudonné, tu peux déjà avancer. Seigneur Dieu Tout-Puissant, nous te remercions de ces moments si bénis que vous avez permis que nous tous nous puissions être réunis afin que nous puissions écouter ta parole et t'élever. Prends ta disposition au milieu de nous. Dispose chaque frère, chaque sœur qui est venu ici, qu'il puisse écouter ta parole. Non seulement écouter, mais que nous tous nous puissions mettre cela en pratique. Délivre ceux qui sont libres. Amen. Guéris ceux qui sont malades. Amen. Laisse que ton esprit, Seigneur, se repose auprès de ton serviteur que tu as choisi aujourd'hui afin de nous transmettre ta pensée. Amen. Je te prie, je te demande au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Vous pouvez vous asseoir. Que le Seigneur vous bénisse tous.
Nous vous saluons au nom du Seigneur Jésus-Christ Noi vă salutăm în numele lui Iisus Hristos. et j'espère que nous sommes dans la joie Sper că suntem toți bucuroși de venir dans la maison de Dieu. să venim în casa lui Dumnezeu. Comme David pouvait dire, Cum David putea să spună, je suis dans la joie sunt bucuros quand on me dit allons dans la maison de când mi se l'Éternel. spune să mergem în casa Domnului. Parce que dans la maison, c'est dans la maison de Pentru că în l'Éternel casa Domnului que nous écoutons sa parole. noi ascultăm cuvântul lui, C'est dans la maison de în l'Éternel casa Domnului que nous pouvons nous préparer. noi ne pregătim. Nous préparer par sa parole Noi ne pregătim prin cuvântul lui et sous la direction du și Saint-Esprit. prin învierea Duhului Sfânt. Nous avons lu tout à l'heure Am citit mai înainte dans Hébreux 35, în Evrei 35, Hébreux 10, Evrei verset 10, 35, Evrei 10 cu 35, une parole merveilleuse un cuvânt minunat, où il est écrit au verset 37, la versetul 37 scrie: encore un peu, încă puțină, un peu de temps, foarte puțină vreme, celui qui doit venir cel ce vine viendra va veni et ne tardera pas. și nu va zăbovi. C'est pour cette raison que nous sommes ici. De asta ne suntem aici, Parce que celui qui doit venir, pentru că cine trebuie să vină, c'est-à-dire notre Seigneur, deci Domnul nostru, il viendra. El va veni. Encore un peu de temps. Încă puțină vreme. Souffrons encore. Să mai suferim un pic. Les difficultés sont là. Dificultățile, greutățile sunt acolo, Le aici. diable est là. Satana este aici. Il nous envoie des épreuves. El ne trimite încercări, Il nous envoie des maladies. El ne trimite boli, Il nous envoie des péchés, des missiles. păcate, Mais dar persévérons să perseverăm jusqu'à la fin. până la sfârșit. Parce que la victoire Pentru că biruința est certaine. este cu siguranță. Devant nous, Înaintea noastră il y a une couronne este o coroană immortelle, care este imortală. comme nous l'avons chanté tout à Cum noi l'heure. am cântat mai înainte, Il y a une couronne qui nous este o attend. coroană care ne așteaptă. Nous l'avons vu aussi dimanche, Noi am văzut-o și duminică, que nous allons bientôt achever notre că course. noi în curând o să terminăm lupta noastră Nous devons combattre le bon și combat de la foi. să ne luptăm spre lupta Nous de devons spre garder la credință foi și să păzim parce credința, que la victoire est pentru că certaine. biruința este cu siguranță. Et dans Jean 14, Și în Ioan nous 14, l'avons lu, noi am citit, Jésus a dit, Iisus a spus: je m'en vais vous préparer mă une duc să vă place. pregătesc un loc. Si cela n'était pas ainsi, Dacă asta n-ar fi fost așa, je vous l'aurais dit. eu v-aș fi spus. Si cela Dacă asta n-ar fi așa, n'était pas possible, nu s-ar putea, je vous l'aurais dit. eu v-aș fi spus. Mais puisque cela est possible, Dar dacă asta este posibil, il dit, je reviendrai. el spune: eu voi reveni. Je reviendrai. Eu voi reveni. Encore un peu de temps, Încă puțină vreme, celui qui doit venir cel ce vine, viendra. trebuie să vină. Et nous sommes dans la préparation. Noi suntem în pregătire. Il dit, je m'en vais vous préparer une place. El spune: eu mă duc să vă pregătesc un loc. Lui, il est allé préparer une place. El a mers să ne pregătească un loc, Mais nous ici sur la dar terre, noi aici pe pământ, nous devons aussi nous préparer noi trebuie să ne pregătim, parce que sa venue est pentru că imminente. venirea lui este iminentă. Nous devons nous préparer. Noi trebuie să ne pregătim. Mais Dieu nous a donné Dar Dumnezeu ne-a dat deux instruments două instrumente avec lesquels nous devons nous préparer. cu care noi trebuie să ne pregătim. Il nous a donné sa parole, Ne-a dat cuvântul lui il nous a aussi donné son esprit. și Duhul lui. Amen. Amin. Vous pouvez avoir la parole de Dieu, Voi puteți să aveți cuvântul lui Dumnezeu, mais si vous n'avez pas le Saint-Esprit, dar dacă nu aveți Duhul Sfânt, l'enlèvement n'aura pas lieu răpirea nu va fi pour vous. pentru voi. Mais il faut avoir les deux choses, Dar trebuie să ai amândouă lucruri, la parole cuvântul et l'Esprit de Dieu. și Duhul lui Dumnezeu. Dimanche, nous avons montré Duminică am arătat que Dieu a créé les différentes semences. că Dumnezeu a creat diferite sămânțe Et il a donné un ordre. și a dat o poruncă, Il a donné une loi. a dat o lege Il a dit și a spus que chaque semence că fiecare sămânță devait produire selon son espèce. trebuie să producă după rodul lui, Amen. după soiul lui. Chaque semence Fiecare sămânță doit produire trebuie să selon son aducă rod espèce. după soiul ei. Vous ne pouvez pas cueillir une figue Nu puteți să culegeți o floare sur un manguier, par exemple.
sau în locul altceva. Le manguier Mangheul, hein, produit, c'est ça, hein, le manguier. Le manguier. Il y a le manguier en Roumanie, non? Le manguier mangheul produit la mangue. produce mango. Le citronnier Lămâiul produit le citron. produce lămâie. Chaque semence Fiecare sămânță doit produire trebuie selon să son producă espèce. după Et soiuire. nous avons aussi montré Și noi am arătat dans Luc chapitre 8 în Luca 8 que la semence, că sămânța c'est la parole de Dieu. este cuvântul lui Dumnezeu. Amen. Jean chapitre 8. Luc 8. Luc 8. Oui, c'est bon. Merci. Luc chapitre 8. Luca, capitolul 8, Le Seigneur Jésus donne la parole, il parle du semeur Domnul vorbește de semănător, qui était en train de s'aimer. care el seamănă, Pendant qu'il s'aimait, în timp ce el seamănă, une parole, la semence est tombée, sămânța a une căzut, partie de la semence est tombée le long du chemin. o parte din sămânță a căzut pe lângă drum. Il a parlé de cela. A vorbit de asta Et au verset 11, și la versetul 11, il donne l'explication el dă explicația de cette parabole. de acea pildă. Au verset 11, il dit, Versetul 11 spune, voici ce que signifie cette parabole. iată ce înțeles are pilda aceasta, La semence, sămânța c'est la parole de Dieu. este cuvântul lui Dumnezeu. Et quand la semence, quand la parole de Dieu est sémée, Și când cuvântul lui Dumnezeu este semănat, il y a 4 catégories de sunt gens 4 categorii de oameni qui la reçoivent. care o primesc. La première catégorie, Prima categorie, la Bible dit au verset 12, versetul 12, ce sont ceux, il dit, ceux qui sont le long du chemin, pe drumul, pe calea aceea, ce sont ceux qui entendent, sunt cei închipuiți puis le diable vient în sămânța căzută, et enlève de leur cœur la parole. lângă drum sunt cei ce aud, apoi vine diavolul și ia cuvântul din inima lor. Pourquoi? De ce? De peur qu'ils ne croient et soient sauvés. Ca nu cumva să creadă și să C'est fie pourquoi mântuiți. nous avons toujours dit De asta noi tot timpul am spus que le diable ne vous aime pas. că diavolul nu vă iubește. Le diable ne nous aime pas. Diavolul nu ne iubește. Quand quelqu'un reçoit la parole de Dieu, Când cineva primește cuvântul lui il la reçoit Dumnezeu, dans son cœur. o primește în inima Mais le lui, diable vient, dar diavolul comme il vine, est écrit cum ici, este scris, il enlève cette și parole el ia acel cuvânt en toi. din tine. Pourquoi? De ce? Pour que tu ne croies pas, Ca tu să nu crezi, pour que tu ne sois pas sauvé. să nu fii mântuit. Le diable ne veut pas que nous soyons sauvés. Diavolul nu vrea ca noi să fim mântuiți. Il veut nous amener en son lieu. El vrea să ne ducă în locul lui. Vous comprenez? Înțelegeți voi? Donc il veut nous amener avec lui en enfer. El vrea să ne ducă cu el în iad. Il enlève la parole en toi. El ia cuvântul din tine Et lorsque tu lui permets d'enlever cette parole și en când toi, tu îi permiți ca el să ia cuvântul din tine, fini. atunci s-a terminat. Le verset 13, il dit, Versetul 13 spune, ça c'est la deuxième catégorie. asta este a doua categorie. Ceux qui sont sur le roc, Cei închipuiți în sămânța ce sont căzută, ceux qui, pe stânca lorsqu'ils entendent la parole, sunt aceia care, la reçoivent avec joie, când aud cuvântul, îl primesc cu bucurie, mais ils n'ont point de racine. dar n-au rădăcină, Ils croient pour un peu ci cred până la o vreme. et ils succombent au moment de la tentation. Iar când vine ispita, cad. Il y a des tentations. Sunt ispite. Sur notre chemin, Pe calea noastră, dans notre vie, în viața noastră, partout où nous passons, peste tot unde noi trecem, Dieu, le diable nous met devant la tentation. diavolul ne pune în fața la ispite. Différentes tentations. Diferite ispite. Pourquoi? De ce? Pour que nous puissions Ca noi tomber dans ce piège să cădem în această capcană et oublier carrément le salut. și să uităm de mântuire. Oublier carrément l'enlèvement. Să uităm de răpire. C'est ça son projet. Asta este ținta lui. C'est pourquoi la Bible dit, Biblia spune dans 1 Pierre chapitre 5, în 1 Petru 5 que le diable rôde autour des enfants de că Dieu diavolul roade pe lângă copiii lui Dumnezeu comme un lion rugissant, ca un leu care este cherchant qui dévorer. care caută pe cine C'est să... ça le projet du diable. Asta este ținta Il diavolului. veut nous nuire. El vrea ca să Il ne veut nous pătrundă, détruire. să ne distrugă. Il veut nous saccager. El vrea să ne Il distrugă. veut nous empêcher le royaume de Dieu. Și să ne pună în față, să ne Il nous met des ferească de barrières împărăția sur lui le Dumnezeu. chemin. Ne pune bariere, ne pune porți, Il nous met des pièges sur le chemin ne pune capcane pe cale pour que nous puissions ca noi oublier l'enlèvement să uităm răpirea et rentrer dans le monde. și să mergem înapoi în lume.
Amen. Amen. Le verset 14. Versetul 14. Ça, c'est la troisième Asta catégorie. e a treia categorie. Ce qui est tombé parmi les épines, Cei care au căzut între spini ce sont ceux qui, ayant entendu la parole, sunt aceia care au auzit cuvântul, s'en vont ei se duc et la laissent étouffer par les soucis, și le lasă să fie înăbușit de griji. les richesses Bogățiile et les plaisirs de la și vie. plăcerile vieții Et ils ne portent acesteia point de fruits și n-aduc rod qui viennent à maturité. care să ajungă la Voilà o encore le coacere. jeu du diable. Asta este jocul Il nous diavolului. amène des soucis. El ne aduce greutăți. Des soucis de beaucoup de choses. De multe lucruri. Il nous donne, comment dirais-je, il nous donne l'envie de richesse, El ne dă acea plăcere de bogăție, l'amour de l'argent, dragostea de bani, parce que l'argent, pentru că banii, celui qui court derrière l'argent, cel care fuge după bani, celui qui veut s'enrichir, cine vrea să se bogățească, étouffera tout simplement la parole de Dieu dans son cœur. el va înăbuși cuvântul lui Dumnezeu în inima lui. Les soucis, Greutățile, les richesses bogățiile et les plaisirs de la vie. și plăcerile vieții acesteia Ce sont des choses sunt lucruri qui étouffent la parole de Dieu. care a înăbușit cuvântul lui Dumnezeu. La Bible dit dans 1 Timothée chapitre Biblia 6 spune în 1 Timotei que 6 l'amour de l'argent că dragostea de bani est le mot est la racine de tous les maux. este rădăcina la toate lucrurile. Celui qui aime l'argent Cel care iubește ne banii, saura pas servir Dieu. el nu poate să slujească lui Dumnezeu. Celui qui aime les plaisirs de la vie, Cel care iubește plăcerile il ne vieții, saura pas servir Dieu. el nu poate să slujească lui Il Dumnezeu. va étouffer la El parole de va Dieu dans son înăbuși cœur, cuvântul lui Dumnezeu în inima lui, du matin au soir. de dimineață până Il seara, sera toujours dans les soucis, va fi în greutăți, du matin au de soir. dimineață până Il sera seara, toujours derrière l'argent, va fi în spatele derrière les banilor plaisirs du monde. și în spatele plăcerii de lume. Quand quelqu'un est rempli de ces choses dans son Când cœur, cineva are lucrurile acestea, la, umplut de la aceste parole de lucruri, Dieu sera în inima lui, étouffée. cuvântul lui Dumnezeu va fi Il ne înăbușit. saura jamais faire la volonté de Dieu. El nu poate să facă voia lui Dumnezeu. Mais il y a aussi une quatrième catégorie. Dar este o a patra categorie. Nous la trouvons au verset 15. O găsim în versetul Le 15. Seigneur Jésus dit, Domnul Iisus spune: ce qui est tombé dans la bonne terre, sămânța care a căzut pe pământ bun ce sont ceux qui, ayant entendu la parole, sunt aceia care, după ce au auzit cuvântul, avec un cœur honnête et îl bon, țin într-o inimă bună la retiennent și într-o inimă bună, et portent du fruit avec persévérance. curată și fac rod în răbdare. C'est là que nous allons nous attarder ce soir. Pe asta noi ne bazăm în această seară. Quand tu reçois la parole de Dieu, Când tu primești cuvântul lui Dumnezeu avec un cœur honnête et bon, cu o inimă curată și tu la bună, retiens, tu o ții, on verra des fruits. atunci vom vedea rod. Tu porteras des fruits. Atunci va aduce rod. Celui qui est honnête, Cel ce este drept, qui a un cœur honnête, care are o inimă un dreaptă, cœur bon, o inimă bună, un cœur de chair. o inimă de carne, Parce que le Seigneur a promis pentru că Dumnezeu a promis de nous donner un cœur de chair, că ne va da o inimă de carne d'enlever à nous le cœur de și pierre scoate din noi inima de et nous piatră donner un cœur de chair. și ne va da o inimă de Et c'est ce carne. cœur de Și chair-là acea inimă de qui carne, est une bonne care terre, este un pământ bun, qui reçoit la sémence de Dieu. care primește sămânța lui Dumnezeu. Alléluia. Amin. Donc nous devons recevoir la parole de Dieu. Noi trebuie să primim cuvântul lui Dumnezeu. Dans Psaume, il est În écrit, psalm este scris, David dit, David spune: je sers ta parole dans mon eu cœur slujesc cuvântul tău în afin de inima ne mea pas pécher contre toi. ca să nu păcătuiesc asupra ta. Donc lorsque tu as reçu la parole Când tu ai primit cuvântul avec un cœur honnête, cu o inimă dreaptă, avec un cœur bon, cu o inimă bună, tu dois aussi la retenir dans ton trebuie să o cœur, păstrezi în inima la ta, garder en să o toi, păstrezi în tine, afin de ne pas pécher ca contre să nu Dieu păstrezi, să nu păcătuiești împotriva et lui aussi Dumnezeu contre ton prochain. și Alléluia. aproapele tău. Alors la Bible dit, Biblia spune: celui qui fait cela cine face asta portera du fruit avec persévérance. va aduce rod cu perseverență. Voilà ce que Dieu nous demande. Asta ne cere Dumnezeu. Il nous demande de porter des fruits. Ne cere să aducem rod. Parce que nous sommes comparés, Pentru că noi suntem comparați n'est-ce pas, à des arbres. la niște pomi. Matthieu chapitre 3, Matei, capitolul 3. Matthieu chapitre 3, Matei, capitolul 3, verset 8 dit, versetul 8. produisez donc du fruit digne de la repentance. Faceți dar roade vrednice de pocăință, Produisez donc du fruit. produceți rod. C'est l'arbre qui produit les fruits.
pomul aduce acest fruct. Nous aussi, Acest nous rod. sommes des arbres. Și noi suntem ca niște Chacun pomi. de nous est un arbre. Fiecare dintre noi este ca și un pom. Dieu nous compare à des arbres. Dumnezeu ne compară ca și un pom. Mais quand nous sommes comparés, si nous sommes des Dar arbres, dacă noi am fi pomi, nous devons produire du noi fruit trebuie să aducem rod digne de la repentance. vrednic de pocăință. C'est-à-dire, Înseamnă, nous devons avoir une vie transformée. noi trebuie să avem o viață transformată, Lorsque nous recevons schimbată. la parole de Când Dieu, noi primim cuvântul lui Dumnezeu, nous devons être changés. noi trebuie să fim schimbați. Il faut qu'il y ait un changement, Trebuie să fie o schimbare. un changement net Să fie o schimbare netă qui sera visible care va fi aux yeux vizibilă de tout le monde. la ochii la toată lumea. Parce que ça ne sert à rien Pentru că nu servește la nimic de nous raconter que vous êtes chrétien. să ni se spună voi sunteți creștini. Oh frère, je suis chrétien. O, frate, eu sunt creștin. C'est bien. Este bine. Nous te croyons. Noi te credem. Peut-être parce que nous t'aimons. Poate că noi te iubim. Mais ce qui est Dar important, ceea ce este il important, faut que le fruit trebuie ca rodul soit évident. să fie Il evident. faut que ta vie Trebuie ca viața soit ta changée, să fie schimbată, soit transformée. să fie transformată. Parce que c'est lui qui reçoit la parole de Pentru Dieu că cine primește cuvântul et lui qui Dumnezeu croit en son nom, și crede în Dit numele la lui, Bible. spune Biblia, mettons un doigt ici. să punem un deget aici, Lisons Jean chapitre 1. să citim Ioan capitolul 1, La Bible dit Biblia spune, au verset 12. la versetul 12, Mais à tous ceux qui l'ont reçu, dar tuturor celor ce l-au primit, à ceux qui croient en son nom, adică celor ce cred în numele lui, elle a donné. le-a dat. Elle, c'est la parole de Dieu. Este C'est-à-dire que drept, cuvântul, la parole de Dieu, cuvântul lui Dumnezeu, n'est-ce pas, te donne le pouvoir îți dă puterea de devenir enfant de Dieu. să devii copil al lui Dumnezeu. Comment? Par la nouvelle naissance. Prin nașterea din nou. Donc celui qui est né de nouveau, Cel ce este născut din nou, on le verra. îl vom vedea. On le verra avec les yeux, Îl vom vedea cu ochii, avec nos yeux mécaniques. cu ochii noștri. Nous le verrons Noi le vedem et nous rendrons témoignage și vom da mărturie que celui-ci că acela est un chrétien, este un creștin. que celle-là est Că une chrétienne. aceea este o creștină. Parce que souvenez-vous, mes Pentru că frères, aduceți-vă aminte, à fraților, Antioche, în Etiopia, ce n'est pas ce groupe-là qui nu avait cru en acel grup Jésus-Christ, care au crezut în Iisus Hristos, qui avait raconté aux yeux du monde care au spus la ochii lumii qu'ils étaient des chrétiens. că au fost creștini. Non, Nu, c'est le monde extérieur, dar lumea exterioară, les païens, păgânii, en les pointant du doigt, arătându-le cu degetul, ont rendu témoignage o da que mărturie ces hommes ici că acei oameni sont des chrétiens. sunt creștini. Pourquoi? De ce? Parce qu'ils avaient la vie de Christ. Pentru că ei aveau viața lui Hristos. Parce qu'ils avaient imité Christ. Pentru că ei au imitat pe Hristos. Et la Bible dit, Și Biblia spune, dans, je crois, 1 Thessaloniciens 5, cred că 1 Tesaloniceni 5, que soyez des imitateurs de Christ. să fiți niște imitatori al lui Hristos. Nous devons imiter Noi Dieu. trebuie să-L copiem pe Nous Dumnezeu, devons să-L être imităm. semblables à Noi să Dieu. fim asemănători lui Notre Dumnezeu. vie Viața noastră doit ressembler à la vie de Christ. trebuie să asamene viața cu viața lui Hristos. Nous ne venons pas ici pour faire un pèlerinage. Noi nu venim aici să facem un pelerinaj. Nous ne venons pas ici Noi nu venim aici pour nous raconter des histoires, să ne spunem povești, faire des amitiés les sau uns să les facem autres. prietenii unii cu alții. Mais nous venons Dar noi ici venim aici pour que notre vie ca viața noastră soit changée, să fie schimbată. pour que notre vie Ca viața noastră puisse refléter l'image de Jésus-Christ. ca să arate imaginea și chipul lui Nous Hristos. venons dans la maison de Dieu Noi venim aici în casa lui pour Dumnezeu écouter sa ca să parole, ascultăm cuvântul lui, afin que cette parole ca acel cuvânt fasse nous des meilleurs chrétiens, să facă din noi creștini mai buni, fasse de nous des véritables fils et filles de Dieu. să facă din noi fii și fiice al lui Dumnezeu. Nous devons changer. Noi trebuie să ne schimbăm. Nous devons naître de nouveau. Noi trebuie să ne naștem din nou. C'est pourquoi dans Matthieu chapitre 3, De asta în Matei 3, la Bible dit, Biblia spune produisez du fruit, verset 8, versetul 8, faceți dar roade vrednice digne de la repentance. de pocăința voastră. Il faut que notre vie Trebuie ca viața noastră puisse changer. să se schimbe, Nous devons produire du fruit. să aducem rod. Alléluia. Nous devons produire du Noi fruit. trebuie să producem, să aducem Rappelez-vous, rod. Aduceți-vă aminte, quand Jésus avait faim, când Iisus era foame, il voulait manger, c'était quoi? La figue, hein? Figue. Ah. când el a vrut să mânce, Il s'approche du figuier, el s-a apropiat de il remarque que le figuier n'avait pas produit. acea plantă nu a produs.
Nu J'étais- a dus rod. Jésus était déçu. Și Isus a fost dezamăgit. Il veut manger du fruit, El a vrut să mănânce mais il din n'y avait fructul pas de fruit acela, sur le figuier. dar nu a fost niciun fruct. Il était déçu. Și el a fost dezamăgit. Et dans cette déception-là, Și în aceea, il a maudit le figuier. el a blestemat acel pom. Il a maudit le figuier. El a blestemat acel pom. Toi aussi, Și tu, si tu ne produis pas les fruits dacă tu nu aduci rod dignes de la repentance, vrednic de pocăință, si tu ne changes pas, dacă tu nu te tu es schimbi toujours le même. și tu ești Tu același, viens à l'église tu vii la du 1er biserică janvier au 31 décembre. din 1 ianuarie până în Tu ne 31 changes decembrie pas. și nu te schimbi, Tu es tiède. tu ești căldicel. Apocalypse dit, Apocalipsa spune, je te vomirai. eu te voi vomita. Je te vomirai. Te voi vomita. Maintenant, au verset 9, il dit, Dar acum versetul 9 et spune, ne prétendez pas dire en vous-même, și să nu credeți că puteți, nous avons Abraham pour père. zice în voi înși vă, Car je avem ca vous tată déclare que de pe ces Avram. pierres-ci, Căci vă spun că Dumnezeu din Dieu pietrele peut acestea susciter des enfants à Abraham. poate să ridice fiii lui Avram. Ça ne sert à rien, je viens de le dire tout à l'heure. Eu am spus-o și mai înainte. Nu servește la nimic. Ça ne sert à rien Nu servește la nimic de prétendre être un enfant de să Dieu. pretinzi că ești un copil al lui Dumnezeu. Alors que ta vie Atunci că viața ta nous montre autre chose. ne arată altceva. Ça ne sert à rien. Nu servește la nimic. Parce que Dieu Pentru că Dumnezeu est capable este capabil de susciter ca să arate d'autres enfants alți copii dans le monde. din lume. Il y a des gens dans le monde Sunt oameni în lume qui ne croient pas. care nu cred, Mais toi qui viens ici, dar tu care vii qui aici, écoutes la parole care de Dieu, asculți cuvântul lui tu ne Dumnezeu changes pas, și nu te schimbi tu n'es pas transformé, și nu ești schimbat, tu négliges la parole de tu Dieu, neglijezi cuvântul lui Dumnezeu, tu rejettes la parole de tu Dieu. respingi cuvântul lui Dumnezeu. Sachez ce soir, mes Să știți în frères, această seară, que frații, Dieu est că capable Dumnezeu este de capabil susciter d'autres enfants, să cheme pe alți copii, d'autres chrétiens, alți creștini, à qui il va donner la parole de Dieu, la care va da cuvântul lui Dumnezeu, à qui il va donner le Saint-Esprit. la cine va da Duhul Sfânt. Donc, prenons les choses au sérieux. Să luați lucrurile în serios. Nous ne venons pas ici pour jouer. Noi nu venim aici să ne jucăm, Prenons les choses au sérieux. să luăm lucrurile în Nous serios. avons chanté tout à l'heure Ne-am cântat mai înainte. que voyez les signes, Ce vedeți semnele, les signes, semnele, les choses qui s'accomplissent dans le monde lucrurile care se îndeplinesc sous în nos lume, yeux. sub ochii noștri. Et la Bible dit, Și Biblia spune, lorsque vous verrez ces choses când veți arriver, vedea aceste lucruri că vin, même l'homme de Se Dieu întâmplă. a dit dimanche, chiar și eu, omul lui Dumnezeu a spus duminică, lorsque nous étions când am fost à la Krefeld, Krefeld, il a dit, donc la Bible ne dit pas Biblia nu spune que lorsque vous lirez ces choses, când veți citi aceste lucruri, alléluia, que lorsque vous lirez ces choses dans atunci la când Bible, veți citi acele lucruri în Biblie, non, nu. lorsque vous verrez ces Dar choses Biblia spune când voi vedeți aceste arriver sous lucruri, vos yeux, că devin în ochii la Bible voștri, dit, Biblia spune, relevez vos têtes, ridicați-vă capul car sus, votre rédemption est proche. pentru că Jésus-Christ revient, mes frères et sœurs. Iisus Hristos vine în curând, frați. și surori. Aujourd'hui, le problème, c'est quoi? Problema care este? Les gens sont devenus amnésiques. Oamenii au devenit Les amnezi. gens souffrent de l'amnésie. Oamenii suferă de amnezie. L'amnésie, Amnezia c'est une perte partielle este o pierdere parțială ou totale sau totală de la mémoire. de memorie. C'est une maladie. Este o boală. Et parmi les gens, parmi les frères et sœurs, Printre frați și surori, nous ne parlons pas des mondains, noi nu vorbim de cei din nous lume, parlons de ceux qui se disent chrétiens. noi vorbim de cei care se spun că sunt creștini. Ils sont frappés par la maladie de l'amnésie. Ei sunt loviți de acea boală, de amnezie. Et nous l'avons dit, Și noi am spus, comme nous l'avons dit tout à cum l'heure, am spus și mai que înainte, l'amnésie, c'est une că maladie. amnezia este o boală, C'est une perte este o perdere partielle ou totale parțială sau totală de la mémoire. de memorie. Lisons Jacques. Să citim din Iacov, Lisons Jacques. Jacques chapitre 1. capitolul 1, Là, on nous explique de la maladie amnésique. aici ne vorbește acea boală amnezică. Verset 22. Versetul 22. Mettez en pratique la parole Fiți împlinitori ai cuvântului et ne vous bornez pas à l'écouter en vous trompant vous-même par de faux raisonnements. nu numai ascultători, înșelindu-vă singuri. Car si quelqu'un écoute la parole
Căci dacă ascultă cineva cuvântul et ne la met pas en pratique, și nu îl împlinește, il est semblable à un homme cu fapta seamănă cu un om qui regarde dans un miroir son visage naturel care își privește fața firească într-o oglindă et qui, après s'être regardé, și după ce s-a privit, s'en va pleacă et oublie aussitôt comment il était. și uită îndată cum era. Ça, c'est la maladie Asta este boala qui a attrapé beaucoup de frères aujourd'hui, care i-a prins pe mulți frați astăzi, beaucoup de sœurs aujourd'hui. mulți de surori. La maladie d'oubli. Boala aceasta care uiți. Tu vas dans ta salle de bain, Mergi în baie, tu te regardes devant le miroir, te uiți în oglindă, tu vois les fautes, les erreurs sur ton visage, vezi greșelile pe les fața ta taches et tout sau ça, petele, et tu es censé dar tu ar trebui să știi de nettoyer ton visage. sau să-ți cureți fața. Non, mais qu'est-ce qui se passe? Dar ce se întâmplă? Tu te regardes, Tu te uiți, tu vois les erreurs qui sont sur vezi ton ce ai pe visage. față, Lorsque tu te détournes, când tu te întorci, tu oublies, tu ai uitat. tout de suite tu oublies ce que tu as vu sur ton Uiți visage. imediat ceea ce ai văzut pe fața ta. C'est ce que les chrétiens font aujourd'hui. Asta fac creștinii Ils astăzi. viennent à l'église. Ei vin la Il écoute la parole de adunare, ei Dieu. ascult cuvântul Le Saint-Esprit leur fait voir les fautes, și Duhul Sfânt le arată les greșelile erreurs. sau erorile. Ils sont là, ils disent Amen. Ei spun amin, Mais lorsqu'ils sortent, dar ei când ies, ils oublient ei uită ce que la parole leur a dit. ceea ce cuvântul le-a Ils spus. oublient ce que le Saint-Esprit leur a dit. Ei uită ceea ce Duhul Sfânt le-a Ils spus. oublient qu'ils sont malades, Ei uită că sunt bolnavi, qu'ils ont des péchés, că au păcate, qu'ils commettent des erreurs. că ei fac Ils greșeli. oublient Ei uită et commencent à voir les erreurs des autres. și începe să vadă greșelile altora. C'est ça, c'est une maladie. Asta este o boală. Mais le verset 25 dit, Dar versetul 25 spune, mais celui qui aura plongé les regards dans la loi parfaite, dar cine își va adânci privirile în legea desăvârșită, la loi de la liberté, care este legea et qui slobozeniei, aura persévéré, și va stărui în ea, n'étant pas un auditeur oublieux, nu că un ascultător uituc, mais se mettant en l'œuvre, ci ca un împlinitor, cu celui-là fapta, sera heureux dans son va fi activité. fericit în lucrarea lui. Donc, quand nous venons à Când l'église, noi venim la biserică, nous devons être attentifs noi trebuie să fim atenți à ce qui est prêché. la ceea ce este Nous predicat. devons faire Noi attention, trebuie să avem grijă, nous devons être attentifs à l'action du trebuie Saint-Esprit, să fim atenți la Duhul Sfânt, parce que lorsque nous venons à pentru că l'église, când noi venim la biserică, nous venons comme dans un atelier. noi venim ca și într-un atelier, Là, il y a, comment on l'appelle? Forgeron, hein? Comment on l'appelle? ca un ferar, C'est sau lui qui taille. Forgeron, hein? un ferar, Alors, il y a un forgeron acolo, qui prend, je ne sais pas, une pierre. o piatră Ouais. a metal, Il commence à donner une forme hein? Il commence à donner une forme. și dă o formă la cel À metal la pierre. sau la cea piatră. S'il veut faire une voiture, Dacă vrea să facă o mașină, il taille cette pierre-là el sculptește și face forma pour en faire une voiture. ca să facă o mașină. S'il veut une statue, Dacă vrea o statuie, il taille cette pierre-là el face acea piatră pour en sau faire une statue. ca să facă o statuie. C'est la même Este chose același lucru lorsque nous venons à l'église. când noi venim la biserică. Il y a un forgeron Este un fierar qui est notre Dieu, care este Dumnezeul nostru, avec son cu instrument instrumentul lui, qui est la parole de Dieu. care este cuvântul lui Dumnezeu. Il doit nous tailler El trebuie să ne Il doit nous tailler curețe, pour faire de nous ca să facă din noi de véritables fils et filles de Dieu, adevărați fii și fiice al lui Dumnezeu. pour faire de nous Să facă din noi de véritables chrétiens. adevărați credincioși. Alors quand vous venez à Când l'église, voi veniți la biserică, vous devez voi accepter trebuie să acceptați les réprimandes, să toate acele Vous ce devez vi se spune, accepter trebuie să acceptați que le Seigneur puisse vous tailler, ca Domnul să vă curețe, pour vous tailler jusqu'à ce qu'il vous fasse une forme qu'il veut. să vă curețe până când face El din voi o formă care El vrea. Parce que nous devons Pentru être că noi transformés, trebuie să fim schimbați, nous devons être transformés
jusqu'à son image, Trebuie să fim schimbați până la chipul lui. à refléter l'image de Să Jésus-Christ. reflectăm chipul lui Dumnezeu. Parce que nous devons être semblables Pentru à că trebuie să Jésus-Christ. fim asemănători lui Iisus Alors la Hristos. Bible dit, Biblia spune, pour que nous arrivions à ce niveau-là, ca noi să ajungem La acolo la Bible acel dit- nivel, Biblia spune, mettez en pratique la parole de Dieu. puneți în practică cuvântul lui Dumnezeu. Vivez la parole de Să Dieu. trăiți cuvântul lui Dumnezeu. Faites ce que vous demande la parole de Dieu. Faceți ceea ce vă cere cuvântul lui Dumnezeu. Si Dieu vous dit, Dacă Dumnezeu vă spune courez, să fugiți dans cette salle, courez, traversez le mur là, și plecați și treceți prin ne zidul voyez pas acela, l'impossibilité. voi nu trebuie să vedeți imposibilul. Non, non, non. Nu. Ne voyez pas Voi l'impossibilité. să nu vedeți imposibilul. Ne regardez pas vos Nu capacités. vă uitați la capacitățile Mais voastre. puisque c'est Dieu qui a Dar dit, dacă Dumnezeu a spus courez sans réfléchir să fugiți fără et să vă vous gândiți traverserez. și voi veți trece. Pourquoi? De ce? Parce que c'est Dieu qui a dit. Pentru că Dumnezeu a spus C'est par sa prin parole cuvântul lui qu'il nous transforme, ne qu'il nous transformă. taille, El ne curăță. qu'il enlève le péché, El scoate păcatul. il enlève les critiques, El scoate criticile. il enlève les injures, El scoate înjurăturile. il enlève les mensonges. Minciunile. Toutes ces choses-là, Toate aceste lucruri. les animosités, Toate aceste lucruri. les clameurs, Toate lucrurile acelea. les jalousies, Geloziile. il vous taille avec sa parole El vă curăță cu cuvântul lui pour vous donner une forme qu'il veut lui-même. ca să vă dea o formă care el vrea. Ainsi, si toi tu reçois sa parole Dacă tu primești cuvântul lui et tu reconnais și recunoști ce que Dieu, ceea ce te dit, Dumnezeu îți spune, tu reconnais tes fautes, tu îți recunoști tu connais greșelile tes erreurs, și erorile tale, inclinez-vous devant Dieu atunci înclinați-vă înaintea lui Dumnezeu Dis, Seigneur, și spune, Doamne, à qui d'autre irai-je? la cine să mă duc eu? C'est toi qui as les paroles de la vie éternelle. Tu ai cuvintele vieții veșnice. Ceux qui avaient trouvé la parole de Dieu difficile, Cei care găsesc cuvântul lui Dumnezeu ils sont greu, partis. ei au plecat. Ils sont partis. Ei au plecat. Mais il y avait un groupe qui était resté, Dar un grup a rămas et ce groupe-là și acel grup voulait être changé, au vrut să fie schimbat. voulait une Au transformation. vrut o schimbare, o La transformare. parole était aussi difficile pour eux, Cuvântul a fost greu și pentru ei, mais ils n'ont pas raisonné. dar ei n-au comentat. Ils ont accepté la parole Ei au acceptat cuvântul et ils ont reçu le Saint-Esprit. și au primit Duhul Sfânt. C'est le but que Este nous ținta poursuivons. care noi suntem aici. Mettez en pratique la parole Puneți în practică cuvântul, et ne vous bornez pas, uh, ne vous bornez pas à l'écouter. Verset 22. Nous sommes dans Jacques, verset 22. fiți împlinitori ai cuvântului, nu numai ascultători. Matthieu chapitre 7. Matei 7, Matthieu chapitre 7. Matei capitolul 7, Le Seigneur nous dit ceci, Domnul ne spune asta, au verset 24. 7 cu 24, Le Seigneur dit ceci. Domnul spune asta, C'est pourquoi de aceea, quiconque entend ces paroles que j'ai dit pe oricine aude aceste cuvinte ale et mele les met en pratique. și le face, Le Seigneur revient, tient le même langage. are aceeași limbaj. Il s'agit de mettre sa parole Să en pratique. să pui în practică, Il s'agit de vivre la parole de să Dieu trăiești cuvântul lui Dumnezeu, pour avoir une vie ca să ai o viață digne de l'évangile, vrednic de Evanghelie, pour avoir une vie să ai o viață qui lui plaise. care îi place lui. Amen. Amin. Il dit c'est pourquoi De aceea, quiconque entend ces paroles que je dis oricine aude cuvintele et ale les mele met en pratique și le face, sera semblable à un homme prudent îi voi asemăna cu un om cu qui a bâti sa judecată maison sur les rocs. care și-a zidit casa pe stâncă. La pluie est tombée, A dat ploaia, les torrents sont venus, au venit șuvoaiele, les vents ont soufflé au suflat et vânturile se sont jetés contre cette maison. și au bătut în casa aceea. Elle n'est point tombée Dar ea nu s-a prăbușit, parce qu'elle était fondée pentru sur că le roc. avea temelia zidită pe stâncă. Nous devons être fondés sur le roc. Să avem temelia pe stâncă, Sur les rocs. pe stâncă. Alléluia. Nous devons être fondés sur les rocs. Trebuie să fim zidiți pe Si nous stâncă. sommes sur les rocs, Dacă noi suntem pe acea si nous nous stâncă tenons sur les și rocs, noi ne ținem pe stâncă, nous ne brancherons jamais. noi nu ne vom clătina niciodată. Parce que nous mettons la parole de Dieu en Pentru că noi pratique. punem cuvântul lui Dumnezeu în Nous ne practică. brancherons jamais. Noi nu ne vom clătina niciodată.
Le verset 26 dit, Versetul 26 spune, mais quiconque entend ces paroles que j'ai dit însă oricine aude aceste cuvinte ale mele et ne les met pas en pratique și nu le face, sera semblable à un homme insensé va fi asemănat cu un om nechipzuit, qui a un homme semblable, qui a bâti sa maison sur le sable. care și-a zidit casa pe nisip. La pluie est tombée, A dat ploaia, les torrents sont au venus, venit șuvoaiele, les vents ont a soufflé suflat vânturile et ont battu cette maison. și au izbit în casa aceea, Elle est tombée ea s-a prăbușit et sa ruine a été grande. și prăbușirea i-a fost mare. Soyons fondés sur Să la parole fim de Dieu. zidiți pe cuvântul lui Dumnezeu. Notre foi Credința noastră doit se reposer sur la parole de trebuie Dieu. să se odihnească pe cuvântul lui Quand Dumnezeu. quelqu'un veut construire une maison, Când cineva vrea să construiască o il doit casă, d'abord creuser, trebuie să sape, il doit creuser să sape et placer un fondement și să pună o fundație sur lequel prin care il va poser sa construction. își pune construcția. Nous aussi, Și noi nous devons aussi mettre notre foi trebuie să ne punem credința sur le noastră fondement de la pe parole de Dieu. fundația cuvântului lui Pas Dumnezeu. sur les interprétations, Nu pe interpretări, pas sur les songes, nu pe visuri, pas sur les visions. nu pe viziuni. Ces choses-là Acele lucruri viennent après. vin după aia. D'abord, la parole Prima de dată Dieu. cuvântul lui Dumnezeu. Lorsque nous avons fondé notre foi, Când noi am pus credința lorsque noastră, nous avons fondé notre vie când noi am zidit viața noastră sur la parole de Dieu, pe cuvântul lui Dumnezeu, nous ne tomberons pas. noi nu vom cade Parce que mais si nous ne le faisons pas, dacă noi nu o facem. notre ruine sera grande. Au rămas Nous serons déçus. și vom fi dezamăgiți. L'enlèvement n'aura pas lieu pour nous. Răpirea nu va fi pentru noi. Nous allons manquer l'enlèvement. Noi vom lipsi de la răpire. Allons dans Ésaïe 55. Să mergem în Isaia Nous sommes ici pour l'enlèvement. 55. Noi suntem aici pentru Nous sommes răpire. ici pour aller au ciel. Noi suntem aici să mergem în cer. Un jour, Într-o zi, nous irons au ciel. noi vom merge în cer. Ça, c'est certain. Asta este cu Nous siguranță. irons au ciel. Noi vom merge în cer. Nous verrons le Seigneur. Noi îl vom vedea pe Nous Domnul. le verrons face à Noi îl face. vom vedea față în Parce față. que nous serons semblables à Pentru că lui. vom fi asemănători cu Nous El. aurons sa nature. Noi vom avea C'est natura pour Lui. bientôt. Este foarte curând. Mes frères et sœurs, Frați și surori, comme je l'ai dit au début, cum am spus-o la început, encore un peu de patience. încă puțină răbdare. Encore un peu. Încă puțină Et celui răbdare qui doit venir și cel ce trebuie să vină viendra. va veni. Mais lorsqu'il viendra, Dar când El va veni, qu'il puisse te trouver fondé sur la parole de El să Dieu. poată să te găsească zidit Que pe ta cuvântul parole, lui Dumnezeu. ta foi Ca credința ta soit une véritable foi. să fie o credință La adevărată, foi qui vient du o ciel. credință care vine din cer, La foi qui vient de la o parole de Dieu. credință care vine din cuvântul lui Parce que Dumnezeu. Romains 10, 17 dit Pentru că Romani 10:17 spune, que la foi vient de ce qu'on credința entend vine nu numai auzirii, et ce qu'on entend vient de la și parole de ceea ce Christ. auzim vine din cuvântul lui Hristos. Ne négligez pas la parole Să de nu Dieu, mes frères. neglijați cuvântul lui Dumnezeu, frații Ne mei. négligez pas la parole de Să nu Dieu. neglijați cuvântul lui Dumnezeu. Mettez la parole de Dieu en pratique. Puneți cuvântul lui Dumnezeu în practică Méditez la parole de și Dieu meditați cuvântul chaque jour. în fiecare zi. Que votre unique souci soit Ca problema voastră să fie la parole de Dieu. să fie cuvântul lui Tous Dumnezeu. les jours. În fiecare zi, Du matin au soir. de dimineața până seara, Pensez toujours à la parole să de vă Dieu. gândiți tot timpul la cuvântul lui Parce que Dumnezeu. tout ce que nous devons Pentru că faire tot ceea ce noi trebuie să doit facem être conforme à la parole de noi Dieu. trebuie să fie Ta conform vie la cuvântul lui Dumnezeu. doit être conforme à la parole de Viața Dieu. ta trebuie să fie conform cuvântului lui Dumnezeu. L'Église Biserica doit s'asseoir sur la parole de trebuie Dieu. să se așeze pe cuvântul lui Dumnezeu. Parce que c'est la parole de Dieu Pentru că cuvântul lui Dumnezeu qui a créé toutes choses. care a creat toate Au lucrurile. commencement était la La parole. început era cuvântul, La parole était avec Dieu. cuvântul era cu Dumnezeu Et la parole était și Dieu. cuvântul era Dumnezeu. Amen. Amin. Et cette parole, Și acest cuvânt, c'est elle qui a créé toutes choses. ea a creat toate lucrurile. Elle a créé toutes A choses. creat toate lucrurile. Au commencement, La început, la Bible dit, Biblia spune, Dieu créa les cieux et la terre Dumnezeu a creat cerurile și pământul. et il a... Oh, que Dieu nous aide vraiment, que Dieu nous Domnul aide. să ne mes frères. ajute, frații mei. Ce matin, j'ai beaucoup pleuré. În această dimineață, astăzi de dimineață am Je plâns mult. pleurais Eu am plâns pour cette assemblée. pentru această adunare. Excusez-moi de vous le dire. Să Je mă n'avais pas iertați că l'intention vă de vous le spun. dire, Nu am vrut să vă spun, mais je le dis dar o spun parce que c'est un souci pentru că este o greutate pentru mine de voir, de constater să
să văd și să constat que nous venons ici că tous les noi jours. venim aici toată ziua, Beaucoup de prédicateurs mulți predicatori ont défilé ici. au venit aici în față, Nous avons entendu beaucoup de choses. noi am auzit multe lucruri, Il n'y a plus rien qui nous reste. nu mai ne rămas Il nimic. n'y a pas une autre parole spéciale que nous devons attendre. Nu trebuie să auzim alt cuvânt mai Nous special decât să avons auzim. tout entendu. Noi am auzit totul. Nous avons tout écouté. Noi am auzit tot. Nous avons suivi tous les Noi prédicateurs. am urmărit pe toți Mais ce qui predicatori. fait mal, Dar ceea ce face c'est de voir ce l'église dureros, qui marche au pas des tortues. ca să vedem niște biserica cum merge la Notre paște vie ne change ca pas. niște broaște. Viața fait de la noastră peine. nu se schimbă. Nous prêchons, Noi predicăm și mais predicăm, les choses ne changent pas. dar lucrurile nu se schimbă. Notre vie ne change pas. Viața noastră nu se Il n'y a schimbă. pas de fruits. Nu este rod. Nous ne produisons pas de Noi fruits. nu producem Ça, rod. c'est très grave. Asta este foarte grav. Mais avant de lire Ésaïe 55, Înainte să citesc Isaia revenons dans 55, Matthieu chapitre 3. vreau să mă duc înapoi în Matei 3. Que Dieu nous aide, mes frères. Domnul să ne ajute, frații mei. Faisons aussi plaisir à notre Seigneur. Să facem și pe plac Domnului nostru. Il nous donne toujours sa parole. El ne dă tot timpul Toutes cuvântul. les fois que nous nous De rassemblons, fiecare dată când noi ne adunăm, il nous donne sa parole. El ne dă cuvântul lui. Il nous envoie des différents serviteurs El ne trimite slujitori qui diferiți viennent avec la parole de care Dieu. vin cu cuvântul lui Dumnezeu, Mais notre vie dar viața noastră reste toujours la même. rămâne aceeași. Nous ne progressons pas. Noi nu progresăm. Nous marquons le pas sur place. Noi ne batem Nu n'avançons pas. pașii pe loc. Noi nu avansăm. Mais nous devons avancer. Dar noi trebuie să mergem Il faut qu'il y ait înainte, să du avansăm. progrès. Să fie un progres. Il faut que ma vie Trebuie ca viața mea puisse faire de progrès. să meargă în progres. Ah, je dois aller de l'avant. Trebuie să mă duc înainte. Que Dieu nous aide. Domnul să ne ajute. Matthieu chapitre 3, Matei, capitolul 3, là où nous avons lu, acolo unde am citit noi, la Bible dit au verset 10, Biblia spune în versetul 10, déjà la cognée est mise à la racine des arbres. iată că securea a și fost înfiptă la Tu- rădăcina pomilor. Tout arbre donc Deci orice pom qui ne produit pas de bons fruits care nu face rod bun sera coupé et jeté au feu. va fi tăiat și aruncat în foc. C'est vrai, Este adevărat. produire des fruits, Ca să produci rod c'est une chose. este un lucru. Mais produire Ca să produci des să bons aduci fruits, rodul cel ça bun, n'est une autre chose. asta este alt lucru. C'est ce que Paul dit, Jean-Baptiste il dit. De asta aici zice Ioan Il dit, Botezătorul, au verset 8, il dit, produisez du fruit de la la versetul 8 repentance. spune, faceți dar roade Mais au vrednice verset de 10 il pocăința dit- voastră. Și 10 spune, Il dit, déjà la cognée est mise à la racine des iată arbres. că securea a și fost Tout fiind arbre. la rădăcina pomilor. Tout arbre, donc l'arbre là c'est toi, Orice pom. Asta Tout înseamnă arbre. tu. Ești qui ne tu, produit pas de bons fruits. care nu aduce rod bun. Il y a des arbres Sunt pomi qui produisent des fruits. care produce rod. Oui, ce sont des fruits. Sunt roade. Vous voyez que c'est une mangue. Sau este fructul, C'est un une fruct, orange. este o mango, o portocală. Mais lorsque vous mangez ces fruits, Dar când voi mâncați acel fruct, elle est dégueulasse. nu e bună. Elle n'est pas bon. Il n'est pas bon. Nu e bună. C'est ce qui se passe aussi avec nous. Așa se întâmplă și cu noi. Jean-Baptiste dit, Ioan Botezătorul spune, bientôt, în curând, Dieu va commencer à inspecter chaque arbre. Dumnezeu va începe să inspecteze fiecare pom. Tu donnes des fruits, c'est bien. Tu aduci rod. Mais il bun, faut que ces dar fruits-là trebuie ca acel rod soient bons. să fie bun. Amen. Il faut qu'ils soient bons. Trebuie să fie bun Qu'ils soient acel fruct. succulents. Să fie gustos, să fie dulce. Qu'ils soient vraiment succulents. Să fie dulce și bun. C'est-à-dire, Înseamnă, toi, enfant de Dieu, tu copil al lui Dumnezeu, tu dois être rempli de la puissance de Dieu tu trebuie să fii umplut cu puterea lui pour Dumnezeu produire le vertu. ca să produci acea, Là où le... să produci Des vertus. uh, Vertu, vertu, c'est une puissance. este o putere. Lorsque tu es Când tu ești avec ton frère, cu fratele tău, avec ta cu soeur, sora ta, il faut que tu sois en bénédiction. tu trebuie să fii în binecuvântare. Tu es avec ton frère, Ești cu fratele tău, tu parles avec ton tu frère vorbești cu fratele ou avec tău des frères, sau cu frați. mais il faut, lorsque tu parles, Dar tu când vorbești, que ça soit pour donner de la saveur. tu trebuie să dai o savoare. Il faut que ta vie Trebuie ca viața ta soit conforme à la parole de să Dieu, fie conform cuvântului lui Dumnezeu. qu'elle soit digne de Să l'évangile. fii vrednic de pocăință, de Parce que Evanghelie. lorsque tu vis la parole de Pentru că Dieu, tu când trăiești cuvântul lui Dumnezeu, tu communiques aussi la puissance
aux autres. Tu comunici puterea cu ceilalți. Lorsque vous vous rassemblez, Voi vă adunați, il faut parler de Dieu. voi trebuie să vorbiți de Dumnezeu. Il faut parler de Voi Jésus-Christ trebuie să vorbiți de Iisus Hristos. pour donner de la... Parce que quand tu rends témoignage, par exemple, Că tu îmi dai o mărturie, un exemplu, parce que nous devons avoir une vie bourrée de témoignages. trebuie să ai o viață plină de mărturii. Lorsque nous nous rassemblons, Când noi ne adunăm, nous devons faire comme les deux disciples d'Emmaüs. cum acei doi ucenici din Emaus, Ils ne parlaient pas du football. ei nu vorbeau de fotbal, Ils ne parlaient pas de la politique. ei nu vorbeau de politică Ils ne parlaient pas des choses du monde. sau de lucrurile lumii. Parce que les politiciens, d'abord, ce sont des menteurs. Politicienii sunt mincinoși. Vous parlez, vous discutez sur la politique. Voi discutați, voi vorbiți de politică. Frère Branham dit, Fratele Branham a ce spus, sont des grands menteurs, les politiciens. sunt mincinoși politicienii. Vous parlez de politique, de Voi la vorbiți politique, de politică du football, sau fotbal des films, sau filme. de ces choses-là, Acele lucruri ne vous donneront rien du nu vă tout. va da nimic. Vous êtes tout simplement en train de suyer votre esprit. Voi doar vă muldăriți Duhul Mais vostru. lorsque vous êtes ensemble, Dar voi când sunteți împreună, parlez de Jésus-Christ, vorbiți de Iisus Hristos. parlez de la parole de Dieu, Vorbiți de cuvântul lui Dumnezeu. parlez des choses spirituelles. Vorbiți de lucruri spirituale Et quand vous le faites, și când voi o faceți, vous communiquez la vie voi aux vă autres. comunicați viața celorlalți. Alléluia. Amin. Vous racontez un témoignage. Voi vorbiți, o dați o mărturie. J'avais tel ou tel problème. Am avut acea problemă sau aceea. J'ai vraiment souffert. Am suferit. J'ai beaucoup prié. M-am rugat mult. J'ai jeûné même. Am și postit. Mais à la fin, Dieu m'a fait grâce. Dar la sfârșit Dumnezeu mi-a dat har. Dieu m'a répondu. Dumnezeu mi-a răspuns. Voilà, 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 Iată voilà. așa și așa. Alors quand celui qui est à côté de Dar toi când cel care este lângă tine entend un tel témoignage, aude acea lui aussi mărturie il peut avoir un problème comme celui-là. și el poate are o problemă ca și aia, Alors il sera édifié. atunci va fi întărit. Il sera édifié. Va fi întărit Et lui aussi il cherchera à faire la même și chose. el va căuta să facă același Et ça va lucru l'aider. și îl va ajuta. Dieu le bénira. Dumnezeu îl va Dieu te binecuvânta. bénira toi Dumnezeu aussi. te va binecuvânta și pe tine. Qui a fait Amen. cela? Parce que Dieu t'a utilisé Pentru că Dumnezeu te-a pour folosit aider l'autre. să-l ajuți pe celălalt. Arrêtons de parler de n'importe quoi. Să ne oprim să vorbim Nous de sommes orice. enfants de Dieu. Noi suntem copii al lui Dieu est Dumnezeu. allé nous préparer une Dumnezeu cité. a mers să ne pregătească o cetate. Bientôt nous y serons. În curând noi vom fi Les politiciens, politicienii, les footballeurs fotbaliștii et tous ces și mondes-là toți acești din vont lume rester sur la vor terre rămâne pe pământ avec leurs choses. cu lucrurile Mais lor. nous, nous irons là au Dar ciel. noi vom merge acolo în cer. Là, nous irons hériter la vie Acolo éternelle. vom moșteni viața veșnică. Encore un peu, Încă puțină, un peu de temps. puțină vreme, Celui qui doit cel venir ce trebuie să viendra. vină va veni. Je m'en vais vous préparer une Eu mă place. duc să vă pregătesc un loc. Lorsque je m'en serai allé Când eu mă voi duce, et que je vous aurai préparé une vă place, voi pregăti un loc, je reviendrai eu voi veni. Je vous Voi prendrai. reveni și vă voi lua. pour que là où je Ca suis, acolo unde sunt eu, vous y soyez să aussi. fiți și voi. Mais quelle merveille! Dar ce minunat! Mes frères, Frații mei, ne négligez pas ces să nu choses. neglijați aceste Ne lucruri. négligez pas la parole de Nu Dieu. neglijați cuvântul lui Ne Dumnezeu. négligez pas les promesses de Nu Dieu. neglijați făgăduințele lui Elles Dumnezeu. sont certaines. Ele sunt cu siguranță. Elles se réalisent. El se Dieu realizează. a toujours réalisé ses promesses. Dumnezeu a realizat tot timpul Dieu a toujours făgăduințele lui accompli sa parole. și a îndeplinit cuvântul lui. Lisons Ésaïe 55, Să citim Isaia 55, au verset 10, il est écrit, capitolul 10 spune: comme la pluie ca et la și neige ploaia și zăpada descendent des cieux care se coboară din cerul et n'y retournent pas și nu se mai întorc sans înapoi avoir arrosé, și udă pământul fécondé la și terre fac să rodească et fait germer les și plantes, să o drăzlească sans avoir donné de la pentru semence ca au să dea semeur sămânță et semănătorului du pain à celui qui mange. și pâine celui ce mănâncă. Ainsi en est-il de ma parole Tot așa și cu cuvântul qui meu sort de ma bouche. care iese din gura Elle ne mea. retourne point à moi Nu se întoarce la sans mine effet, fără rod. sans avoir exécuté Și ma va volonté face voia mea et accompli mes desseins. și va împlini planurile Dans la mele. parole de În Dieu, cuvântul lui Dumnezeu, la parole la volonté de Dieu nous est exprimée. voia lui Dumnezeu a fost exprimată. Quand Dieu envoie sa Când parole, Dumnezeu a trimis cuvântul lui c'est pour accomplir sa ca să volonté. îndeplinească voia lui, C'est pour te să transformer. te schimbe, C'est pour te ca sanctifier. să C'est te pour curețe, faire de să toi facă din tine un fils un fiu, ou une fille de Dieu. o fiică a lui Dumnezeu. Vous savez une chose? Vă știți un lucru? Dans Luc chapitre 8, În Luca, capitolul 8, où nous étions, unde noi am fost, au verset 6, il est écrit, versetul 6,
Au verset 6, il est écrit, În versetul 6 este scris, une autre partie tomba sur les rocs. Luca 8:6, Quand elle fut levée, o altă parte a căzut pe stâncă elle sécha și a căzut parce qu'elle n'avait point d'humidité. a răsărit, s-a uscat pentru că nu avea umezeală. L'humidité, Umezeala c'est l'eau. este apă. La parole tombe dans ton cœur, Cuvântul cade în inima ta, le diable la fait sécher. diavolul o face să uște. Pourquoi? De ce? Parce que tu manques d'humidité. Pentru că tu ai lipsă de umezeală. Parce que la sémence, Pentru că sămânța, lorsqu'elle est plantée dans la terre, când este plantată în pământ, il lui faut l'eau. îi trebuie apă. L'eau tombe sur la sémence Apa cade pe sămânță et quelque temps après, și după puțin timp, nous voyons la vie qui était dans la sémence noi vedem viața care a qui fost în commence à această sămânță, sortir. că ea începe să Et ça donne ieșe. l'espoir au semeur. Și asta îi dă o speranță Ce que j'avais semănătorului. semé Ceea ce eu am semănat commence à sortir. începe să iasă. La vie qui était en elle Viața care era în commence ea à sortir. începe să iasă. Vous mettez le maïs dans la terre, Voi puneți porumbul în pământ, vous jetez de l'eau. voi puneți apă, Maintenant, cette eau-là, dar acea apă c'est pour arroser la sémence. este ca să ude Lorsque sămânța. la sémence est arrosée, Când sămânța este udată, quelque temps après, după puțin timp, la vie revient. atunci viața iasă. La parole de Dieu Cuvântul lui Dumnezeu, qui a été plantée care en a toi, fost plantat în tine, elle a besoin d'être arrosée. are nevoie să fie udat. Et celui qui arrose la parole de Și Dieu, cel care udă cuvântul lui c'est le Dumnezeu Saint-Esprit. este Duhul Sfânt. Le Saint-Esprit Duhul Sfânt doit venir sur toi trebuie să vină peste tine pour donner la vie de la parole de Dieu, ca să dea viața pour cuvântului faire lui Dumnezeu, ressortir la vie qui est dans la parole de Dieu. ca să ieșe viața care Voilà este cuvântul lui pourquoi Dumnezeu. De aceea, nous avons toujours insisté noi am insistat tot sur timpul le Saint-Esprit. pe Duhul Sfânt. Tu peux avoir la parole, Tu poți să ai cuvântul, mais si tu n'as pas le dar dacă Saint-Esprit, nu ai Duhul Sfânt, cette parole-là va sécher en toi. acel cuvânt se va usca Tu în tine deviendras formaliste. și doar deveni un formalist. Tu viens à l'église, Tu vii la adunare, tu es assis là, tu ești așezat c'est acolo, comme si tu n'étais pas ca là. și cum nu ai fi. Nous vous voyons, Noi vă vedem, tu nous regardes, tu te uiți la noi, mais en réalité, dar în realitate, tu n'es pas là. tu nu ești acolo. Pourquoi? De ce? La parole a séché en Pentru că toi. cuvântul s-a uscat în tine. Alors il faut le Saint-Esprit Trebuie să ai Duhul Sfânt pour arroser cette parole. să uzi acel cuvânt. Quelque part dans Jean chapitre 6, je Undeva crois, în Ioan 6, cred, Jésus a dit, Iisus a spus, l'Esprit vivifie. Duhul vă va întări. C'est la parole qui donne la vie. Cuvântul vă va da viață. Que Dieu nous aide. Domnul să ne ajute. Qu'est-ce que nous semons? Ceea ce noi Non, qu'est-ce que nous semănăm, avons semé en nous? ceea ce noi am semănat în noi. Avons-nous semé la parole de Dieu? Am semănat noi cuvântul lui Dumnezeu? Avons-nous semé les interprétations? Am semănat noi interpretările? Avons-nous semé Am la semănat parole noi du monde? cuvântul lumii? Galates chapitre 6 În Galateni 6 nous dit ceci. se spune asta. Galates 6, Galateni, capitolul 6, verset 7. cu versetul 7. Ne vous y trompez pas. Nu vă înșelați, On ne se moque pas de Dieu. Dumnezeu nu se lasă să fie batjocorit. On ne se moque pas de Dieu. Dumnezeu nu se lasă să fie batjocorit. Ce qu'un homme aura semé, Ce seamănă omul, il les moissonnera aussi. aceea va și secera. Celui qui sème pour sa chair, Cine seamănă în firea lui moissonnera de la pământească, chair la corruption. va secera din firea pământească Mais celui qui putezirea. sème pour l'esprit, Dar cine seamănă Duhul va moissonnera de secera l'esprit la vie Duhul éternelle. viață veșnică. Laissez Dieu s'aimer sa Să parole dans lăsați votre pe cœur. Dumnezeu să semene cuvântul lui în inima Laissez voastră. Dieu s'aimer la parole de Dieu Lăsați dans votre Dumnezeu să cœur. semene cuvântul în inima voastră. Alléluia. Amin. Parce que dans la parole, Pentru că în cuvânt il y a la vie. este viață. Il y a la vie. Este viață. Et cette vie-là, Și acea viață, nous devons la voir. noi trebuie să o vedem. Nous devons voir cela. Noi trebuie să vedem asta. Votre vie Viața voastră doit changer. trebuie să schimbe. Il faut que notre vie change. Trebuie ca viața noastră să se schimbe. Si nous avons semé la parole dans notre cœur, Dacă noi am semănat cuvântul în inima noastră, nous moissonnerons noi la vom, vie éternelle. noi vom moșteni viața Mais il veșnică. faut que le Saint-Esprit Dar trebuie ca Duhul Sfânt vienne arroser cette să parole. vină să ude acest cuvânt. Romains chapitre 14, Romani 14. Romani 14. În curând voi termina.
Verset 14, nous allons lire quelques versets. Romains chapitre 14. Roman 14, Nous commençons au verset 13. 14 cu versetul 13. Ne nous jugeons donc plus les uns les autres, Să nu ne mai judecăm, dar unii pe alții, mais pensez plutôt à ne rien faire ci mai bine judecați, să Chi- nu faceți nimic, qui soit pour votre frère care să fie pentru fratele vostru une pierre d'achoppement o piatră de potignire ou une occasion de chute. sau un prilej de păcătuire. Lorsque nous avons la parole de Dieu en Când nous, noi avem cuvântul lui Dumnezeu în noi, lorsque nous la vivons când noi o trăim par le prin Saint-Esprit, Duhul Sfânt, nous ne serons jamais noi nu vom fi niciodată une pierre o d'achoppement piatră de potignire pour son frère, pentru fratele tău, pour sa sœur. pentru sora ta. Non, Nu, nous ne devons pas nous juger, noi nu trebuie să ne judecăm. mais nous devons plutôt penser à Dar ne mai rien bine faire să ne gândim să nu facem nimic qui soit pour care votre să fie frère pentru fratele vostru une pierre o d'achoppement piatră de et potignire une occasion de chute. sau un prilej de Le verset păcătuire. 16. Versetul 16. Que votre privilège Nu faceți ca binele vostru ne soit pas un sujet de calomnie, să fie găsit de rău, Car- grăit de rău. car le royaume de Dieu, Căci împărăția lui Dumnezeu ce n'est pas le manger et le boire, nu este mâncare și băutură, mais la justice, ci neprihănire, la paix pace et la joie și bucurie par le Saint-Esprit. în Duhul Sfânt. Alléluia. Amin. Donc si le Saint-Esprit Dacă Duhul Sfânt arrose la parole de Dieu en udă nous, cuvântul în noi, nous serons les hommes vom fi et des femmes bărbați și femei, justes, drepți, paisibles neprihăniți et joyeux. și bucuroși. Le verset 18 dit, Versetul 18 spune, celui qui sert Christ cine slujește lui Hristos de cette manière în felul acesta est agréable à Dieu este plăcut lui Dumnezeu et approuvé des hommes. și cinstit de oameni. Amin, amin. Gloire à Dieu. Donc vivons Să ces trăim choses, mes frères. aceste lucruri, frații C'est mei. ça la vie. C'est ça la vie. C'est ça la vie digne de l'évangile. Asta este viața vrednică de Evanghelie. Maintenant, le verset 19 dit, Versetul 19 spune, ainsi donc, așadar, recherchons ce qui contribue à la paix să urmărim lucrurile care duc la pace, et à l'édification mutuelle. zidirea noastră. C'est ça. Lorsque nous avons la parole en nous, Când noi avem cuvântul în noi, le Saint-Esprit vient arroser cette parole, Duhul Sfânt vine și udă acest cuvânt, nous allons vivre ces choses. noi vom trăi aceste lucruri. Ça sera automatique. Va fi automat, C'est comme une brebis. ca și un miel. On Ouais. lui dit pas de produire de la laine. Nu-i spui ca să producă lână. Non. Nu. On lui dira pas produire la laine. Nu-i spui produce lână. C'est la saison. Dar este sezonul. Produire la Să laine. produci lână. Non. Nu. Personne ne peut lui dire de produire la ligne. Nimeni nu poate să-i spună la laine. ca ea să producă acea lână. Pourquoi? De ce? Parce qu'en lui, Pentru că în el, dans la brebis, în acea oaie, il y a la laine. este lâna. Et ça sort Și automatiquement. lâna aia iasă Parce que automat. la laine est en elle. Pentru că lâna este în ea. Vous ne pouvez pas le pousser. Voi nu poți să o împingi. Alors c'est lui qui a la parole de Dieu. Așa și cel ce are Et le cuvântul lui Dumnezeu, Saint-Esprit vient arroser cette Duhul parole-là. Sfânt vine și udă acest cuvânt. On ne demandera pas à cet homme-là, à cette Nu-i vom personne-là, cere la acel om de produire les fruits dignes de la repentance. să aducă rod vrednic Non, de on lui pocăință. dira pas, Nu-i vom spune produis la joie, produi l'amour, rod, produis la dragoste, paix, pace produis la bienveillance. și toate acestea. Non, Nu. ces choses sont automatiques, ces choses sont en lui. Aceste lucruri sunt automat în Et el. le Și Saint-Esprit Duhul Sfânt produit ces choses en lui. produce aceste Et lucruri în lorsque nous el. voyons, Și când noi nous vedem, disons gloire à Dieu. noi vom spune slavă lui Cette Dumnezeu. femme, Acea Ce femeie, frère acel frate, est vraiment converti. acel este chiar întors. Que Dieu nous aide. Domnul să ne ajute. Lisons un dernier passage. Ultimul, Dernier passage dans Matthieu chapitre, în Matei, Matthieu chapitre 5. Matei capitolul 5, Matthieu chapitre 5. Matei capitolul 5, Ce sont des choses que vous connaissez. sunt lucruri care voi cunoașteți, Nous les rappelons dar noi le aducem aminte pour notre préparation. pentru pregătirea noastră. Parce que nous sommes devenus des amnésiques. Pentru că noi suntem devenit niște amnezici.
Nous rappelons parce que nous sommes devenus des Noi ne amnésiques. aducem aminte că noi am devenit niște Mais amnezici. nous devons vaincre cette Dar noi maladie. trebuie să biruim acea boală. C'est une maladie. Este o boală Et nous avons un guérisseur, și noi avem un le vindecător. médecin de médecins, Doctorul qui est le doctorilor, Seigneur care Jésus-Christ. este Iisus Hristos. C'est lui qui doit nous guérir de cette El maladie. trebuie să ne vindece de această boală. Matthieu chapitre 5, Matei, capitolul 5, verset 43. cu versetul 43. Vous avez appris qu'il a été dit, Ați auzit că s-a zis tu aimeras ton să prochain iubești pe aproapele tău et tu haïras ton și să ennemi. urăști pe vrăjmașul Ça, tău. c'était la loi, Asta a fost la loi legea de Moïse. lui Moise. Mais moi, je vous dis, Dar eu vă spun, aimez vos ennemis, iubiți pe vrăjmașii voștri, bénissez ceux qui vous maudissent, binecuvântați pe cei ce vă blestemă, faites du bien à ceux qui vous haïssent faceți bine celor ce vă urăsc et priez pour ceux qui vous maltraitent și rugați-vă pentru cei ce et qui vă vous suprit persécutent. și vă prigonesc. Ça c'est la vie. Asta este viața La vie qui est dans la parole. care este în cuvânt. Quand le Saint-Esprit vient Când Duhul Sfânt vine arroser cette parole en și vous, udă acel cuvânt în tine, vous vivrez ces choses ici. atunci vă veți trăi aceste lucruri de Vous aici. les vivrez. Le veți trăi. Vous aimerez vos ennemis. Vă veți iubi pe vrăjmașii voștri, Ceux qui vous persécutent, cei ce vă prigonesc. vous allez les supporter Le veți suporta et vous irez de l'avant. și veți merge înainte. Ne répondez pas le mal par le mal. Să nu răspundeți rău după rău. Que votre parole Ca cuvântul vostru soit assaisonnée de să sel. fie ca sarea, Parce que Jésus a dit, pentru că Iisus a spus, vous êtes le sel de la voi terre. sunteți sarea pământului. Alors si vous êtes le sel de la Dacă voi terre, sunteți sarea pământului, ne perdez pas la saveur. să nu pierdeți acea savoare, Qui est dans le acel sel. gust care este în sare. Vous en avez besoin. Voi aveți Parce que nevoie. la Pentru saveur că savoarea qui est dans le care sel, este în sare, c'est ça qui fait la vie du sel. asta dă viață la sare. Alléluia. C'est ça qui fait la vie, qui rend le sel bon. Asta face ca sarea să Mais fie lorsque bună. le sel a perdu sa saveur, Dar când sarea și-a pierdut gustul, vous pouvez mettre même une tonne. voi puteți să puneți și o tonă. Vous ne sentirez rien du tout. Nu veți simți nimic. Alors la Bible dit, Și Biblia spune, verset 45, versetul 45, afin que vous soyez fils de votre Père ca să fiți fii ai Tatălui vostru, qui est dans les cieux, care este în ceruri, car il fait lever son soleil sur les méchants et sur les bons, că Cel face să răsară soarele său et il peste fait cei răi, pleuvoir peste sur cei les buni justes et și sur dă les ploaia injustes. peste cei drepți și peste cei nedrepți. Verset 46. 46. Si vous aimez ceux qui vous aiment, Dacă iubiți numai pe cei ce vă iubesc, quelle récompense ce méritez-vous? răsplată mai așteptați? Les publicains, Nu fac așa și vameșii? n'agissent-ils pas de même? Nu fac așa și vameșii? Oh, je vais seulement saluer Îl salut doar pe mon frère, fratele meu, parce que lui aussi me salue. pentru că și el mă salută pe mine. Vous n'avez rien fait? Nu ați făcut nimic. Vous n'avez rien fait? Nu ați făcut nimic. Le verset 47 dit, Versetul 47 spune, et si vous... Ah non, le verset 46, c'était si vous aimez ceux qui vous aiment. dacă iubiți pe cei ce vă iubesc, Le verset 47 dit, versetul 47 spune, et si vous saluez și vos dacă frères, îmbrățișați que faites-vous d'extraordinaire? cu dragoste numai pe frații voștri, Les ce lucruri païens. neobișnuit faceți? N'agissent-ils pas de Oare même? păgânii nu fac la fel? Nous le voyons dans le monde. Noi o vedem în lume. Le païen ne salue que celui qu'il connaît. Păgânii salută doar pe cei care îl cunosc. Celui avec qui Pe cel care ils s'entendent. să înțelege bine. Mais ils négligent l'autre. Dar el neglijează pe celălalt. Ça, c'est le païen. Ăsta, așa este păgânul. Mais nous, chrétiens, Dar noi nous creștini, ne devons pas le faire. noi nu trebuie să o facem așa. Nous devons saluer tout le Noi monde, trebuie să salutăm pe toată lumea être bien avec tout le și monde. să ne avem bine cu toată lumea. Parce que la Bible dit, Pentru că Biblia spune, recherchez la paix căutați pacea avec tous. cu toți. Nous devons être en paix Noi trebuie să fim în pace avec tout le cu monde. toată lumea. Avec tout le monde. Cu toată lumea. S'il y a quelque chose qui ne va pas, Dacă ceva nu merge, nu se il y a înțelege, un couac entre vous sau deux. este ceva între tine și el, La Bible dit, Biblia spune, réconciliez-vous. împăcați-vă. Cherchez la réconciliation. Căutați împăcare, Parce que Dieu pentru că Dumnezeu était en Christ, a fost în Hristos réconcilia le și a monde avec împăcat lui-même. lumea cu sine. Mais si Dieu nous a réconciliés, Dar dacă Dumnezeu ne-a nous împăcat, qui avons fait du mal, noi care am făcut nous rău, qui l'avons rejeté, noi care l-am respins, il ne nous a pas laissés, El nu ne-a il ne nous a lăsat, pas nu abandonnés, ne-a abandonat, il est venu en Christ El a venit la pour Hristos se réconcilier avec nous, ca să se împace cu noi. a fortiori nous pécheurs. Dar noi păcătoși. Le verset 48 dit, Versetul 48 spune,
Soyez donc parfaits, Voi fiți dar desăvârșiți, comme votre Père după céleste cum est și parfait. Tatăl vostru cel ceresc Quelqu'un este dira- desăvârșit. Dacă cineva spune Être parfait. să fii desăvârșit, să fii perfect. Comment être parfait? Cum să poți să fii perfect? Moi, je ne peux pas être desăvârșit? parfait. Și eu aș vrea. Il n'y a que Dieu qui est Eu nu parfait. pot să fiu, doar Dumnezeu este perfect. Nu. Nu. Nous pouvons aussi être parfaits. Și noi putem să fim Nous sommes perfecți. appelés à la Noi perfection. suntem chemați la desăvârșire, la Nous devons être perfecțiune. parfaits. Noi trebuie să fim perfecți. Comme Dieu a dit, Cum soyez Dumnezeu a parfaits. spus, trebuie să fiți desăvârșiți. Donc cela est possible. Asta este posibil. Donc cela veut dire que Dieu Asta Dumnezeu a tracé un chemin, a făcut o il cale a donné les care moyens a dat posibilitatea pour nous aider ca să ne ajute à arriver à la perfection. să ajungem la desăvârșire. C'est pour cette raison De aceea, qu'il a établi les 5 ministères dans son église. El a făcut cele 5 slujbe în biserică. La Bible dit, Biblia spune, il a donné les uns comme o apôtres, dat pe unii ca comme apostoli, évangélistes, ca evangeliști ainsi de și suite. așa mai departe. Pourquoi? De ce? Pour le perfectionnement des saints Desăvârșirea en sfinților vue de l'œuvre du ministère pentru lucrarea slujbei. et pour l'édification du Pentru corps de Christ. zidirea trupului lui Hristos. Donc les ministères établis par Dieu Slujba care este pusă de Dumnezeu, sont les moyens par lesquels bunurile prin care Dieu Dumnezeu a donné à son enfant Dumnezeu a dat copiilor lui pour arriver à la perfection. ca să devină la C'est desăvârșire. pourquoi nous avons dit dimanche, Iată ne-am spus duminică n'abandonnons pas notre să assemblée. nu părăsim adunarea noastră. Venez toujours à l'église, Veniți tot timpul la biserică écoutez la parole de și Dieu ascultați cuvântul lui Dumnezeu par les gens mandatés. prin oamenii care sunt Et lorsque mandatați. vous écoutez cette Și parole, când veți auzi acest cette cuvânt, parole vous sanctifiera. cel cuvânt va sfinți. Parce que la Bible dit, Că Biblia spune, Père, sanctifie-les par Tată, ta sfințește vérité. prin adevărul tău, Ta parole est la cuvântul vérité. tău este adevărul. Donc c'est par la parole de Dieu Prin cuvântul lui Dumnezeu, que nous sommes noi sanctifiés. suntem sfințiți. C'est par la parole de Noi, prin Dieu cuvântul lui Dumnezeu, que nous parvenons à la perfection. devenim la desăvârșire. Amen. Amin. C'est la voie que Dieu a choisie. Este vocea și pe cine pe care Dumnezeu a ales. Écoutez les véritables serviteurs de Dieu Ascultați pe adevărații qui sont nés de nouveau slujitori al lui Dumnezeu, care sunt născuți et din qui nou sont baptisés du și sunt Saint-Esprit. botezați cu Duhul Sfânt. Eux seulement Ei vous vă conduiront vor conduce à la perfection. la desăvârșire. Que le Seigneur vous bénisse. Domnul să vă binecuvinteze, Nous allons nous lever. să ne ridicăm, Nous allons chanter un cantique, Sœur Myriam. ne vom cânta o cântare. Qui peut venir m'aider à Cine chanter poate ce să vină cantique? să mă ajute să cânte acea Moi, cântare? chanter, c'est pas Să cânt. à moi. Nous allons chanter le numéro 45 Numărul 45. et puis nous allons tous ensemble prier le Ne Seigneur. vom ruga toți împreună. Oh, prends mon âme, prends-la, Seigneur, et que ta flamme brille en mon cœur, que tout mon être vibre pour toi. Sois seul mon maître, chaud divin roi, source de vie, l'épée d'amour. Vers toi je crie, la nuit, le jour. Entends ma plainte, sois mon soutien, car
étoiles brillent des cieux, source de vie, épée d'amour. vers Toi je crie, la nuit les jours. entends ma plainte, sois mon soutien, calme ma crainte, toi mon seul bien. Voici l'aurore d'un feu nouveau, les ailes d'un feu plus beau. Jésus s'apprête, pourquoi gémir? Lèvons nos têtes, il va venir, source De vie, épée d'amour. Vers toi je crie, la nuit les jours. entends ma plainte, sois mon soutien, calme ma crainte, toi mon seul bien. Prions tous ensemble.